Fetița, mama. Adică știi, să merge fata înapoi. Ria! Riana! Lasă-i libertate mai multă. Fetița! Fetița, mama! Fetița! Ei nu trebuie jucării, ea vrea plimbată. Așa, bătrânică. Fetița frumoasă! Ria! Riana! Riana, mama mea! Ce mă, că ți-a intrat pe piciorel? Ia-te așa, mama aia, bravo! Da! Uite ce bucuroasă e că se plimbă, eu nu pot să mă țin după ea. Riana! Cocuță! Riana! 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 Frumoasă! Frumusețe! Las-o să o văd. Aha, ești în tot acolo la strase. Fetița! Fetița! Riana!